Să luăm aminte. Pace tuturor. Și Duhului tău, Dumnezeule, tu mi-ai dat izbânda și mi-ai supus popoarele. Cel ce mărești mântuirea împăratului și faci milă unsului tău. Înțelepciune. Din epistola către evrei a Sfântului Apostol Pavel citi. Fraților, Hristos venind arhiereu al bunătăților celor viitoare, a trecut prin cortul cel mai mare și mai desăvârșit, nu făcut de mână, adică nu din zidirea aceasta. El a intrat odată pentru totdeauna în Sfânta Sfintelor, nu cu sânge de țap și de viței, ci cu însuși sângele său. Și a dobândit-o veșnică răscumpărare. Căci dacă sângele țapilor și al taurilor și cenușa junicii, stropind pe cei scurcați, îi sfințește spre curățirea trupului, cu cât mai mult sângele lui Hristos, care prin Duhul cel veșnic s-a dus lui Dumnezeu pe sine jertfă fără de pricană, va curăți cugetul vostru de faptele cele moarte, ca să slujiți Dumnezeului celui bine. Fraților, înainte de venirea credinței, noi eram păziți sub lege, fiind închiși pentru credința care avea să se descopere. Astfel că legea ne-a fost călăuză spre Hristos, ca să ne îndreptăm din credință. Iar dacă a venit credința, nu mai suntem sub călăuză. Dumnezeu, prin credința în Hristos Iisus, Fii ai Lui, suntem. Căci Hristos v-ați botezat, în Hristos v-ați îmbrăcat. Nu mai este iudeu, nici elin, nu mai este rob, nici liber. Nu mai este parte bărbătească și parte femeiască, pentru că voi toți una sunteți în Hristos Iisus. Iar dacă voi sunteți ai lui Hristos, sunteți deci urmați. Lui Avram.
moștenitori după făgăduință. Pace ție, sfințite, cititorule, și Duhului tău.